Fericirea, idealul existenței umane, este în mod paradoxal mult mai greu de deslușit și de atins de către tineri, bătrânii fiind cei care au ajuns să cunoască și să resimtă fericirea. Astfel, sub motoul "Bunicii ne învață secretul fericirii în viață", elevii Colegiului Tehnic de Comunicații NV Carpen din Bacău au apelat la ajutorul beneficiarilor Clubului 60+ și la inepuizabila resursă a snoavelor și poveștilor populare românești pentru a descoperi care este secretul fericirii. Astăzi ne-am întâlnit să sărbătorim, precum vedeți, sărbătoarea românească deja a început, alături de un personaj principal, Păcală, să ne învețe și de fapt să învețe pe cei tineri înțelepciunea populară, să treacă peste toate grijile. Am venit la această activitate ca să le demonstrăm elevilor că la orice vârstă poți să fii fericit. Chiar dacă noi suntem trecuți de 60 de ani, în fiecare zi realizăm câte o activitate plăcută care să ne bucure. De aceea, împreună cu elevii de astăzi, am venit să ne distrăm puțin. Și cum altfel decât prin joc, cântec și snoave ar putea fi alungate mai ușor grijile. Am strâns într-un buchet muzică, dans popular, snoave populare dramatizate și ne dăm seama că e foarte greu să fii român, pentru că de atât a dansat, cântat, jucat, trebuie să ai inima vioaie, să fii chiar că veșnic tânăr pentru a putea să faci față tuturor provocărilor pe care le oferă tradițiile românești. Așa cum vedeți, suntem exact după un dans și un cântec. Ai noștri invitați ne-au arătat ce înseamnă să dansăm frumos românește. Noi ne-am străduit pașii, o să facem și lecții de dans, ne-am străduit cât am putut să prindem. Ce faci, mă, Păcală? Lasă-mă. Bă, am fost la seară la o nuntă și mi-a dat unul două palme de mi-o sărit fălci. Doamne! Dar și l-am înjurat strașnic. Și te-a auzit? Nu, că eu am trecut de alul ăla. Însă, dincolo de voie bună și distracție, beneficiarii Clubului 60+ le-au destăinuit tinerilor că secretul fericirii este să faci bine și să-i ajuți pe ceilalți. Să faci bine în viață și să primești bine. Ăsta e secretul fericirii. Activitatea "Bunicii ne învață secretul fericirii în viață" face parte din proiectul multilateral Comenius, derulat de Colegiul Tehnic de Comunicații NV Carpen în parteneriat cu beneficiarii Clubului 60+.